Linia este automatizată în proporție de aproximativ 95%. Își desfășoară activitatea 258 de operatori, aproximativ 400 de mașini se fac într-un singur schimb. În afară de cei 250 de operatori de producție direct productiv, există și operatori de întreținere 87, de asemenea sunt operatori de calitate 19. Gradul de automatizare a conveioarelor aeriene este de 100%, pentru că după ce panourile și toate elementele sunt produse, se urcă pe conveioare și se unesc cele trei. Deci e linie de conveioare aeriană cea mai modernă din fabricile Ford. La momentul când secția lucrează, aici e tot timpul o mișcare, zgomotul nu e atât de mare. Nu e mare, păi da, m-au întrebat. S-ar putea crede. Mai mare la stamping. Presaj este o problemă de zgomot. Aici nivelul de decibeli este în limite admise. Sub 80, da. Și mai puțini oameni decât roboți. Asta este de fapt cea mai spectaculoasă secție din uzină. Nu știu dacă le-ați văzut pe celelalte. După aici, de aici cred că vin la Mercury și Final. În ziua când a fost Family Day, când au intrat aproape 2000 de oameni în uzină, am făcut un fel de demo. În dry run, roboții lucrau, dar nu se dau efectiv ca să nu. Și era frumos. Deci puteți vedea măcar o parte din cum se mișcă. Roboții sunt de ultimă generație, merg pe 6 axe de coordonate, unii chiar cu 7, deci în afară de cele 3 axe de rotație, 3 de translație, mai au, o să vă arăt eu aici la panou lateral, se și mișcă, se duc dintr-un loc la altul. Deci, ca structură, secția de caroserie se împarte în mai multe ateliere, deci, în primul rând, e underbody, planșeu, partea de jos. Care e partea asta de aici? Nu, asta e panou lateral. Underbody, body side, da. Aici e panou lateral, așa. După aceea este linia de framing, unde se unește panoul lateral cu partea de jos și cu pavilionul. Acolo, practic, se face geometria mașinii și vorbim de o mașină în sine, de caroserie. Este linia de closure, asta înseamnă acolo unde se produc capota, haionul, ușile, aripile, deci toate elemente detașabile, amovibile. Și mai este linia de metal finish, unde se finisează, unde se fac eventual retușuri. Deci pe caroserie se pun elementele de closure, după care intră pe retuș final și ultimele retușuri se fac acolo, înainte de a fi livrată către următorul nostru client, boxitoria. Deci, tot pe conveier automat, m-am spus, conveier aeriene. Și avem aici în stânga este linia de panou lateral. Panou lateral este panou lateral stânga și dreapta, uitându-ne așa, ce este în partea stângă, deci exact ăsta e panou stânga, acolo în partea la perete e panou dreapta. Astfel, aici este celula Ele merg în paralel, așa. Celula de panou gata, da? Aici este partea interioară a panoului, care ranforțează fața de panou. Timpul de ciclu pe unele zone este de 48 de secunde, maxim 92, îmbunătățim, dar vă dați seama, o caroserie este la 80 de secunde, cam așa. Ce vreau să vă spun de roboți, sunt mai multe tipuri de roboți, sunt roboți de sudură, roboții aceștia care au gripperul. Gripperul e scheletul acela metalic care apucă piesa și o mută dintr-o parte în alta. Dacă vă uitați acolo jos, acela este un robot cu 7 axe, care are și translație, în afară de cele 3 rotații de translație, are și pe sol translație. Vedeți piesele pe conveioare, după ce se execută, se urcă, robotul ăsta, de exemplu, urcă pe conveior, vin din partea asta, se unesc și se fac... Interoperațional, observați că sunt bufferă, dacă se întâmplă să apară un defect la echipament, să nu rămână linia descoperită și să blocăm linia. Vă dați seama că la fiecare 80 de secunde pierdem o caroserie dacă blocăm linia. Pentru body side, pentru panoul lateral avem și buffer tampon, în cazul în care avem un defect major, să putem alimenta de aici direct în framing. Să nu oprim linia. Deci e dezastru când oprim linia. De exemplu, acolo avem un post de masticare, sunt un post de masticare. Ce înseamnă masticarea? Voi ce pui sunt de? Da. Nu e bună liniștea. Backup la backup. Asta e ce trebuie. Da. Vă dați seama că ritmul ăsta, logistica trebuie să funcționeze în ceas.
sunt piese care se aduc și la 10 minute. Containere care la 10 minute sau la 5 minute. Sunt aduse de operator sau tot automat? Este uzina în care nu avem voie să avem motostivuitoare. Tot ce înseamnă logistică din cauza de safety. Tot ce înseamnă logistică sunt niște tautracuri, se numesc electrice, care continuu sunt ca furnicile. Operatorul, în momentul când merge pe ultimele piese, sunt niște butoane de cal. Sunt marketplace-uri care au armagoard din alea, niște panouri uriașe care îl anunță imediat. În stația cu tare trebuie să duci. Ele sunt automate sau sunt conduse? Nu, sunt pe radiofrecvență, pe ce sunt? Tautracurile sunt conduse de oameni. Deci o echipă de... Nu sunt auto. Astea sunt alei pentru tautracuri. Iar asta alei pietonală. În mod normal aici se merge cu echipament, pantofi de protecție, ochelari obligatorii. Acum nu e cazul, nu se lucrează. Tautracurile sunt acelea, uitați, că sunt câteva parcate acolo. Ale mici. Cele gri. Alea mici, astea sunt foarte puternice, sunt la fel de generație destul de nouă, au pe ele complicare. Practic, body side-ul, panourile laterale o să vină la livrare către framing, deci ansamblu complet e ăsta, de aici, stânga și dreapta, vedeți, pe conveior. Deci în timpul lucrurilor astea le vedeți în continuă mișcare, așa, o să fie, trec către framing acolo, o să ajungem și framing unde se intră în componența caroseriei. Underbody-ul vine aici, ia uitați, planșeul față, planșeul spate, compartimentul motor, dash panelul, tablierul care face despărțirea între habitacul și compartimentul motor. Și de aici încolo avem underbody-ul. Deci ăsta e ansamblul complet de underbody. Vă dați seama că roboții și mastichează și practic oamenii de operatorii fac decât un fel de alimentare a postului, atât. Și zona asta unde lucrează roboții nu intră nimeni. Absolut, nu intri aici decât cu ECPL, se numește un lacăt special. Sunt forți de safety. În momentul când ai pus lacătul acolo, ia uitați-vă, toate energiile primare, surse de aer, de curent, de apă, ia uitați, aici se pune lacătul, a intrat, în momentul când s-a deschis ușa, a căzut totul. Presiune de apă, curent aer, presiune de aer. Se numesc celule de roboți. Nu intră decât personal autorizat. Pentru diverse intervenții, schimbări de mize și alte... De ce sunt folile astea de protecție? Foli de protecție sunt... Aici e un fel de ploaie de stele. Când lucrează toți roboții... Da. Chiar dacă avem ochelari de protecție, asta e o protecție suplimentară, să zicem așa. Mai sar. Sudura e destul de... Să vă... Practic, în partea de framing, haideți că o să intrăm după aceea. Ce se întâmplă? Noi la început am avut două modele. Modelul ăsta nou, actual, și conceptul ăla B227, cum zicem noi, Transitul Connect, care era restilizat și așa mai departe. L-au transferat la Valencia din considerente de platformă, mă rog, s-a mers aici pe automobil și ălălaltul care era utilitară, l-au trimis la Valencia unde se face Kuga. Turneul se mai face aici? Nu, păi turneul era tot varianta conectului de persoane. Și nu ne-a dezavantajat, este singura fabrică care merge cu un singur model. Toate spațiile de acolo sunt de la vechiul model. Și sunt multe spații lăsate libere pentru al doilea model. Așa se merge. Da. Drept dovadă, avem zile de non-producție, fiindcă nu rezistăm cu un singur model. Transitul Connect, care s-a mutat la Valencia, a rupt vânzările. Se cumpără flote, se cumpără, este altceva.
toată producția este, acum sunt oprite, urmează o perioadă de shutdown. Deci o săptămână viitoare nu se va lucra. Sunt panouri randon. Este non-producție, fiindcă volumul de vânzări nu este cel estimat și de la începutul anului noi lucrăm 300 de mașini numai prin schimb. Deci avem capacitate de producție mare, în schimb nu vinde la nivelul. Aici sunt aduse pentru controlul ultrasonic. Toate punctele de sudură sunt puncte critice, de exemplu, vă dau un punct critic, este punctul unde se prinde suportul de centură de siguranță. Ăla, dacă nu e sudat cum trebuie, nu are valorile care trebuie, parametrii. Ăla se consideră punct critic. În caz de accident, dacă i s-a rupt suportul de centură de siguranță, nu e ok. Verificările clasice sunt dalta și ciocanul, rezistența la rupere. Mă rog, asta se face prin metoda destructivă. Se face o caroserie pe lună, dar în general verificările se fac cu niște aparate de ultrasonic. Și există pe fiecare subansamblu verificări de ultrasonic. Nu ne permitem să trimitem în sistemul caroserie cu puncte de sudură rotochii. De aceea se monitorizează continuu. Anterpariul, vă dați seama, deci e părțit la părță, partea compartimentului se face pe o linie, formează ansamblu. De exemplu, dași panelul ăsta. Ăsta este tabierul. Vine de la Tifco. Tifco este un furnizor Ford tradițional. Au și o fabricuță și la noi aici, mai una prin Ungaria. Da, și lucrează și ei, da. Dar ei, vă dați seama, performanța este că prima piesă livrată de Kirchhoff se asamblează aici cam la 20 de minute. Deci cam așa de repede trebuie să ajungă. Deci nu avem voie să facem stocuri, sau mă rog, stocurile înseamnă pierderi. Ce, aveți nevoie de toaletă? Nu. Ah, da. Și orice se rezolvă, da? Nu e inginerie să faci eu să n-ai stocuri. Personal. Pentru aur, personalul și produs. Pe toată ziua, pe un schimb, pe 8 ore, sunt două pauze tehnologice de 8 minute, una la 10, una la 2:20 și o pauză de 20 de minute, pauza de prânz, de masă, care este între 12 și 12 și 20. Sunt suficiente. Coeficientul de utilizare al echipamentului, availability, ăla este de 92-95%. Asta nu înseamnă că omul e continuu prins acolo. Echipamentul mai cade, deci mai desfășoară și alte activități. Deci la câți roboți sunt aici, vă dați seama, e imposibil să nu cadă ceva, să mai defecteze. Viteza de reacție a întreținerii trebuie să fie prompt, să fie foarte rapidă, eficace. Între timp folosim buffere, folosim backup-uri la masticări, tot timpul avem zone tampon de buffere intermediare. Aici se termină și partea de underbody. O să mergem și până în closure la elementele setizate, la uși, capote, deja zidul ăsta, mă rog, a fost zid, dar este despărțirea între caroserii și stamping, partea de presaj. Nu mai intrăm acolo, sunt prese, sunt toată caroseria se face aici. Toată mașina, de fapt, se face aici, lucrezi aici.
Asta e o zonă de marketplace, se zice, a MPNL-ului. Deci, logistica. Aici tot ce vine din presaj, ca autere, inere, subansamble, piese mici, se depozitează aici, se respectă regula first in, first out, deci să nu, ca să putem să facem o trasabilitate la defectele de pe piesă. Adică am găsit acum un defect de trezim că de fapt capota e lucrată în septembrie, nu e lucrată săptămâna trecută. Mergem pe aici. Și atunci cei de la MPNL trebuie să respecte regula asta. Să nu rămână prin stocuri piese vechi, să aibă defecte pe ele și noi să nu putem să... Trebuie să mergem imediat la defect, în matrița respectivă sau unde. Ca filozofie Ford, știți că este zero defecte. Deci nu transmiți un defect stației următoare, clientul următor. Vii din amonte către aval cu fluxul și... Că altfel îi facem pe colegii de pe linia finală, de pe metal finish, să nu mai poată să livreze la 80 de secunde, că ei nu mai pot repara la defecte. Da, se poate spune și... Tablă. Sunt foarte mulți furnizori la tablă. Eu răspund sunt șeful pe body. Stamping e alt coleg, nu știu exact care sunt furnizorii, dar sunt și din Germania, și din Polonia, și din Coreea. Tablă, îți vin bobine de tablă. Acolo e un blanket pe care le taie. Tablă la capotă și că e de 0,6 sau 0,8, care e cea mai subțire. Restul e de 1. Deci asta e o tablă îmbucăsată. În afară de boron, boronul acela, ia uitați, boronul este ăsta. Asta e un material foarte dur, e o găselniță, îl găsim în stâlțile ăștia, în raportările, ia uitați-l aici. Ăsta e vestitul boron, e sticlă. Apare mai momentul ăla. E un aliaj pe bază de bor și cu tratament termic ajunge la performanțele. Deci aici încolo este zonă de sulărie, matricerie, prese de stamping, dar partea asta e de closure, ne aparține nouă de body vorbind. Closure înseamnă elemente detașabile, amovibile. Aici se lucrează capot, deci celulele alea pentru capotă și haion. Aici este ușa față și dincolo ușa spate. O să trecem așa și o luăm pe la fereastră. Robotul poate să-și ia singur din cartușe de Sunt situații când își ia singur. Cele mai multe posturi de încărcare sunt la modul ăsta. Deci omul îi ia și încarcă piese mai multe pe utilul ăla. De aceea vine robotul. În unele situații ăsta se întoarce sau robotul vine, sudează direct pe el. Sau acolo se întoarce, ia și mută. Deci stație de încărcare sunt primele unde le dai piese, după care roboții și transferă singur din interiorul celulelor piesele. Deci sunt roboți de transfer, roboți de sudură, roboți de masticare. Aici la elementele sensibile sunt multe tipuri de masticuri. Sunt mastic din ăla negru de antivibrații și de tranșare, un mastic albastru. Ăla se face sticlă în momentul când intră în netubă. Și ăla se pune pe sertizare aici. În momentul sertizarea este întoarcerea outerului pe inner. Și între ele trebuie să ai un fel de mastic care să asigure protecția anticorozivă, să ai tata pe acolo să nu stea sau să nu înceapă să încălze. Oamenii de fapt cumpără lucrarea astea elementele estetice, robotul nu putea lucra. Oamenii capă stațiile astea.
Nu se bagă ca un cartuș, ca la Deci imprimat. încarcă de aici. Se bage Încarcă cartuș. stațiile astea, asta E este manual. robotul începe să-și ia de acolo. Nu, încărcarea e manuală. E manuală, da. Aha, deci oamenii pun pe Deci, stațiile alea da, ca la... sunt, exact, oamenii ăia de aici, de exemplu, pe stația aia se încarcă vreo 5 piese. Pe stația aia la ușă, tot la fel, deci sunt... Vă dau o idee de oameni. învățățire. Faceți un cartuș de ăsta, îl băgați direct și el acolo. E dificil să ia robotul de aici. Vă dați seama, ce faci? Asta trebuie să pună omul, Faci un distanțier așa. înseamnă multă tehnologie. Cred că au fost și alți ingineri care au gândit-o pe asta și nu le-a reușit. E mai puțină cheltuială să ții un operator. Deci în situații unde s-a putut, s-a putut. La câte sute de roboți sunt aici, nu. Aici Și au ăsta, Cuca este partener tradițional Ford, dar nu e numai pentru Ford. Deci dacă ați vezi secvențe din fabricile BMW, tot Cuca folosesc roboții Cuca. Da. Sunt cei mai performanți, cei mai rezistenți de anduranță și așa mai departe. Din oră în oră se ia câte un produs finit, o ușă din subansamblu. Aici este ușa față. Se verifică, sunt o grămadă de puncte de verificare, vă dați seama, adâncimea canalului de header. Ca să vizi o mașină e 17.000 de euro, aia cea mai scumpă, și să mai aibă și defecte, deja ar fi prea mult. Controlul calității. Da. Și ca atare standardul e destul de ridicat. Iar la nivel de caroserie, toleranța Ford este de 1,5 mm. Deci nu o să găsiți abateri de la design mai mari de 1,5 mm, indiferent din ce punct al altor le-ați luat pe caroserie, față de nominal. Da, plus minus. Da, plus minus sunt cele trei am să laboratorul la poarta 3. Deci ăsta e haionul, dincolo e capota. Capota e elementul cel mai sensibil, fiindcă e considerat la auditurile FBA de tip A, adică e primul lucru pe care îl vede clientul când se uită la o mașină. Mai ales că e foarte dreaptă, foarte uniformă. Deci când te uiți la o mașină, vezi și capota. Așa se întâmplă, s-au făcut studii. Aia e tot numărul 1. Linii de lumină făcute. Și am făcut de siguranța pietonului, e un aripa e făcut astfel încât să se deformeze foarte repede și s-au utilizat chiar niște dus la test de obicei, se lucra la aripa față, și la transportul de impact. Se lucra și la asta, dar ăștia în primul rând vor să o facă frumoasă, se muncă.